Să mă face un nou videoclip, puteți vedeți chiar pe pagina noastră de Minecraft, Afarflow, da. Și ca să înțelegeți, sunt full diamant, m-am jucat o grămadă, chiar o le-am de pe creativ. Chiar m-am jucat jumătate de oră ca să le iau. Bun. Și să-mi ziceți, asta cum am jucat aici, să vă arăt unul ăsta. Așa. Uite, sunt toate belecții să se învățe să fac cu ele. Hai să vă construi casele care vă ziceam. Am construit diamant, cine strică? Stai să fac chiar bacul. Bun. O să iau unele materialele. Atunci nu știu dacă se termină să fac mai fundat chiar. Bun. Îmi putem ieși în casă. Am înțeles. Am grijă. Bun, puteți să începați pe pe canalul lui. Că chiar nu le-am mergit pe creativ. Chiar seara. Am luat. Nu știu ce zi, da? Da, nu cred că e pe aici. Lăsați-mă! Trebuia să nu morea creeper-ul. Este aici. O grămadă de copaci. O grămadă de copaci. Nu știu unde să fac asta. Poate pe muntele la hai. Bam. Tarzan. Hai că Tarzan. A murit. No. Bun, revenim după ce ajung pe munte. Bun, fraților, am ajuns pe muntele de care vă vorbeam. Sper că ăsta e, nu mai știu sigur. Dar nu știu unde să-mi fac asta. Vă uitați ce am găsit sus. Nici un loc liber. Hai să mergem mai în față, poate găsim ceva. Gata. Sunt atât de sus încât deja sunt acolo. Wow. Nu vreau să mă duc foarte departe de bază, dar cred că deja sunt o grămadă de departe. Super departe. Uite, uite mă locul ăla, mă, uite. Mi-am luat pe scurtătura când mă știam unde-i muntele. Și era mai jos, de fapt. Stați să vedem. Nu știu dacă e chiar ăsta. Dar mă rog, e un loc bun. Suntem cu fundația. Asta ceva de genul.
Bun. Iată câte blocuri sunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Așa. Cam mare. Bun, știu că nu prea vorbesc, dar trebuie să fac asta. Bun. Ceva de genul. Arată o parte din fundație. Am blocul să construiesc mai în sus. Nu vreau să construiesc cu lemne, așa că... Nu știu nici că lemne. Așa. Cred că îmi ajung. Voi putea pe undeva face niște... Ceva de genul. Vă trebuie să-mi dați o idee cum să mă fac pe aici. Nu vreau să arate urât. Bun, nu știu ce să mai fac, am uitat să iau toate materialele cu mine, cred că asta trebuia să fac. Și ca să înțelegeți, nu mai știu unde mi-e casa. Așa ca să mă omor, că oricum am citit inventorii, mă spunează acolo și de bine. Opa!
Gătim după ce bun. Bun, am revenit. Am revenit cu toate materialele cu care de aici. Oh. Ce se întâmplă? Da, cam așa. Să mă țipărul ăla că de la mistirică. Nu să-l bubui! Nu pot să termin casa, prea mult. Stați. Nu pot să termin casa, prea mult zombi și